Tot ferăstraielor Husqvarna 435-2 și 440-2 se oferă cadou două lanțuri X-Cut SP33G. În plus, bateriile și încărcătoarele au reducere 20% la achiziția unui utilaj pe baterii Husqvarna. Raico vă așteaptă în rețeaua de magazine din Târgu Jiu, Strada Victoriei, numărul 112, telefon 0253-210736, Novaci, Piața Centrală, Târgu Cărbunești, Strada Trandafirilor, Turceni, Platforma Termocentralei și Padeș, sat Apa Neagră. Raico, dealer autorizat Husqvarna, i-al naiba de greu să fim cei mai buni! Orașul Târgu Jiu va fi gazda unui eveniment sportiv organizat de oficialii Federației Române de Handbal. Competițiile din cadrul Campionatului Național de Handbal se vor întinde pe parcursul a 3 zile. Doi bărbați din Călăraș au fost prinși de polițiști în timp ce încercau să vândă țigări netimbrate unui localnic din Baia de Fier. În urma controlului asupra autovehiculului cu care se deplasau bărbații, au fost găsite în portbagaj 25.800 de țigarete pentru care nu aveau documente de proveniență. Un bărbat de 40 de ani din București a fost reținut în Gorj după ce a fost prins de mai multe ori conducând fără permis. Bucureșteanul a continuat să încalce legea, deși a fost prins de oamenii legii și sancționat. Conducerea organizației Salvați Copiii România a ajuns la Târgu Jiu pentru a aduce mai multe echipamente necesare secției de neonatologie pentru o bună funcționare. Este vorba despre aparatură de peste 27.000 de euro. Bună seara, doamnelor și domnilor, și bun găsit la jurnal! Municipalitatea acuză Asociația de Dezvoltare Intercomunitară Adia Gorj că a acționat în defavoarea cetățeanului. Primarul Marcel Romanescu susține că după calculul efectuat de reprezentanții asociației, municipiul Târgu Jiu și implicit cetățenii trebuie să achite până și cantitatea de apă de ploaie căzută în perioada anului trecut. Romanescu este hotărât să atace în instanță modul de calcul aplicat pentru facturarea apei pluviale. Un nou scandal vizează serviciul de canalizare din oraș. Primarul Marcel Romanescu acuză conducerea Adia că a umflat facturile. Banii ar trebui achitați din bugetul local. Din datele pe care le avem furnizate și pe care vi le-am pus la dispoziție, municipalitatea târgujeană trebuie să plătească acea apă. Deci nu s-a luat în calcul, să zicem, la un moment dat puteam să luăm în calcul suprafețele sau străzile unde Târgu Jiu beneficiază de canalizare pluvială, deși și acolo apar foarte multe discuții. Astăzi ne vin și ne spun în felul următor: aveți o suprafață de atâția metri pătrați, plătiți apa căzută din cer. Plătiți-o voi la Târgu Jiu, pentru că, uite, ne-am hotărât noi printr-o decizie Adia ca voi să faceți acest lucru. Încă un document ilegal total, emis de către o autoritate care ar trebui să reprezinte cetățenii din Târgu Jiu. Edilul este convins că poate să facă dreptate în instanță. Mă gândesc foarte, foarte serios să folosesc și alte căi, nu de natură civilă, în condițiile în care nu își vor revoca aceste mizerii, pentru că sunt numai mizerii. Uite, Gherghe n-a avut curajul ăsta. Gherghe, până a venit, cât a fost acolo în Adia, n-a făcut o astfel de adresă. Dar v-am spus, indiferent ce ar spune această adresă, indiferent ce ar spune eventual instanța, cum să aplici o hotărâre de asociație retroactiv, să spui, voi trebuie să plătiți din 2018. Deși formula de calcul, vedeți, e o formulă matematică aici cu X, Y, Z, formula de calcul au implementat-o acum. În 2019 au luat hotărârea să aplice această formulă de calcul pentru apa pluvială. În adresă este stipulat faptul că municipalitatea poate să verifice și să comunice noi date Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Adia Gorj până pe data de 25 mai. Rupere de nori ieri după amiază în municipiul Târgu Jiu. Străzile orașului au fost acoperite de un strat alb de gheață, iar în câteva minute s-au transformat în adevărate canale.
O furtună puternică a transformat municipiul Târgu Jiu pentru jumătate de oră într-un oraș plutitor. Joi după amiază, norii s-au rupt deasupra orașului lui Brâncuș. Ploaia a fost însoțită de grindină, care în câteva minute a acoperit complet străzile. În 10 minute, în mai multe zone din oraș, nu s-a mai putut circula din cauza apei pe care canalizarea nu a mai putut-o prelua. Străzile arătau ca adevărate canale. Pompierii au fost solicitați să intervină în mai multe situații pentru a scoate apa din gospodării. Precipitațiilor abundente căzute pe teritoriul județului Gorj, am fost solicitați să intervenim pentru gestionarea mai multor situații de urgență generate de inundații. Până târziu, în noapte, am intervenit cu mijloacele inundatoare și cu echipaje specializate pentru evacuarea apei acumulate în mai multe gospodării situate pe străzile Victor Daimaca, Merilor, Solidarității, Viitorului și Mărgăritarului din municipiul Târgu Jiu, precum și pe strada Solojan din orașul Turceni. Probleme au fost și în județ, unde gospodării și culturi au fost acoperite de apă. Județul Gorj a fost sub avertizare cod galben de vijeli și grindină până vineri dimineață. Conducerea Spitalului Județean este acuzată de parlamentarul Dan Vâlceanu că distruge unitatea sanitară. Deputatul de Gorj crede că ministrul sănătății nu va mai ajunge la Târgu Jiu tocmai pentru a evita demiterea lui Gigel Capotă. Gigel Capotă continuă să fie ținta atacurilor parlamentarului de Gorj, Dan Vâlceanu. Șeful Spitalului Județean este acuzat că nu știe să managerieze unitatea pe care o conduce. Domnul manager Capotă este un soi de, nu știu, cum să numesc, să folosesc un termen medical, un fel de cancer pentru spitalul din Târgu Jiu. Deci pentru toată lumea este evident, pentru toată populația Gorjului. Avem un management care este cancer în acel spital. Cei de la PSD doresc să ne facă să uităm că avem un cancer în spital. Exact în sistemul de sănătate. Și după ce au venit și ne-au promis că vor fi luate măsuri, că vor fi rezolvate probleme, că vor veni investiții la Spitalul Județean din Târgu Jiu, acum fug de subiect pentru că ei știu din start că numai prezența ministrului la acest spital ar readuce în discuție toate promisiunile pe care doamna ministru și ei le-au făcut legate de Spitalul Târgu Jiu, inclusiv demiterea unui manager care, da, trebuia să rezolve niște probleme legate de acreditare. Doamna ministru spunea, nu sunt circuite, sunt probleme legate de infecțiile nosocomiale și acum să ne spună ce? Să dea iar vina pe medici? Dacă ar veni la Spitalul din Târgu Jiu, ce ar putea să facă? Pentru că ar trebui să vină cu niște decizii, cu niște... Asta fac miniștrii. Iau decizii. Doamna ministru nu va mai veni la Spitalul de la Târgu Jiu pentru că nu mai are voie. Da? Este interzis să mai vină în spital și să redeschidă o rană pe care noi în județul Gorj avem legată de Spitalul de Urgență din Târgu Jiu. Capota a intrat în atenția Ministerului Sănătății după ce un film compromițător în care personaje erau pacienții secției de psihiatrie a ajuns viral pe internet. Ministrul Sănătății, Sorina Pintea, a declarat că unitatea are la activ câteva sute de reclamații care vizează actul medical, dar și condițiile din Spitalul Târgu Jian. O târgujeancă a ajuns la spital după ce a fost lovită de un autoturism. Accidentul s-a petrecut în apropierea gării din Târgu Jiu, iar polițiștii au deschis dosar penal. O femeie de 72 de ani a fost accidentată de un autoturism în municipiul Târgu Jiu. Bătrâna a fost lovită de o mașină condusă de un bărbat de 32 de ani. Incidentul s-a petrecut în apropierea gării. Polițiștii chemați la fața locului au constatat din primele cercetări că femeia s-a angajat în traversarea străzii prin loc nepermis, nesemnalizat și fără a se asigura. În urma impactului, victima a suferit leziuni și a fost transportată la spital pentru acordarea de îngrijiri medicale. O femeie de 72 de ani din Târgu Jiu a fost acroșată aseară pe o stradă din municipiul Târgu Jiu când s-a angajat în traversarea străzii prin loc nepermis și fără să se asigure. Aceasta a avut nevoie de îngrijiri medicale și a fost transportată la spital. Șoferul a fost testat cu aparatul etilotest, rezultatul fiind negativ, iar în cauză polițiștii continuă cercetările sub aspectul săvârșirii infracțiunii de vătămare corporală din culpă. Oamenii legii au întocmit dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de vătămare corporală din culpă. Din șoferi au ajuns pietoni pentru că nu s-au abținut și au urcat băuți la volan. Polițiștii au depistat în trafic mai mulți conducători auto care au încălcat legea fără să se gândească la consecințe.
Polițiștii gorjeni au prins în trafic mai mulți conducători auto care prezentau concentrații de alcool peste limita legală. Un bărbat de 33 de ani din Berlești a fost depistat cu o concentrație de 0,42 mg pe litru alcool pur în aerul expirat, iar un bărbat de 59 de ani din municipiul Motru prezenta o concentrație de 0,73 mg pe litru alcool pur în aerul expirat. În ultimele 24 de ore, polițiștii rutieri au depistat 3 bărbați care conduceau autoturismele sub influența alcoolului, având valori cuprinse între 0,42 și 0,73 mg per litru alcool pur în aerul expirat. Un bărbat a fost reținut de polițiștii din Tismana, ca urmare a faptului că a fost identificat în timp ce conducea autoturismul sub influența alcoolului, iar în urma recoltării de probe biologice de sânge a ieșit o concentrație de peste 1,50 grame per litru alcool pur în sânge. Acesta a fost reținut de polițiști pentru 24 de ore și introdus în centrul de reținere și arestare preventivă al IPJ Gorj. În toate cauzele s-au întocmit dosare penale sub aspectul săvârșirii infracțiunii de conducere a unui vehicul pe drumurile publice de către o persoană aflată sub influența alcoolului. În weekend sunteți așteptat cu mic cu mare la Noaptea Muzeelor. Pentru a marca evenimentul, reprezentanții culturii au deschis toate muzeele din Târgu Jiu, dar și din județ. Cu balet și muzică contemporană vor fi primiți oaspeții care trec pragul Muzeului Alexandru Ștefulescu în cadrul evenimentului Noaptea Muzeelor de sâmbătă noaptea. Este expoziția de bază a muzeului, în afara expoziției de bază, este spectacol de balet, se realizează picturi pe față, muzeul va fi prezentat de elevi ai Colegiului Ecaterina Teodoroiu, ceea ce cred că aduce un plus, o exuberanță. Și muzeele din județ vor fi deschise și vor avea diverse acțiuni. Noaptea Muzeelor vine de această dată cu noutăți. Avem soprana Irina Ionesco la Muzeul de Istorie. De asemenea, sunt deschise Muzeul de Artă și Muzeul de Literatură Tudor Arghezi de la Târgu Cărbunești. Programul de vizitare este 16-24. Și dacă vorbim despre noutăți, avem și pe Katia Maxim, autoarea de carte recunoscută prin lansările pe care le-a avut la Târgu Jiu, care va face lectură de carte la Muzeul Tudor Arghezi din Cărbunești și la Muzeul de Artă de aici. Evenimentul Noaptea Muzeelor va avea loc pe 18 mai, intrarea fiind liberă. Buletinele de vot vor ajunge la Gorj în acest weekend. Autoritățile au finalizat și lista cu cetățenii cu drept de vot. Peste 200.000 de gorjeni sunt așteptați la urne. Buletinele de vot vor ajunge în județul Gorj în aceste zile și vor rămâne sub cheie până duminica viitoare, când au loc alegerile europarlamentare. Suntem pe ultima sută de metri cu pregătirile pentru alegerile europarlamentare din 26 mai. Mai exact, mâine vor veni buletinele de vot. Vă dau și numărul exact. 329.285 de buletine de vot pentru europarlamentare și pentru referendum, după cum știți, vor fi două buletine de vot, astfel că numărul este mai mare, 658.570 de buletine de vot pentru referendum. Vor fi aduse mâine, vor fi depozitate într-un loc special aici la noi amenajat în prefectură și vor fi ținute sub pază până săptămâna viitoare, când le vom pune în saci și pe 25 cu o zi înainte le vom da către secțiile de votare, către primării. Alături de aceste buletine de vot vor veni și ștampilele, un număr de 1660 de ștampile cu mențiunea votat și timbrele autocolante, un număr de 304.193 de timbre.
S-au completat și listele cu președinții și locțiitorii care vor veghea asupra bunului mers al procesului electoral. În Gorj, peste 200.000 de alegători sunt așteptați la urne. La nivelul județului Gorj avem un număr de 299.300 de alegători, oameni, cetățeni cu drept de vot. În ceea ce privește organizarea legată de președinții și locțiitorii, trebuie să vă spun că s-a completat numărul de președinți, cei care s-au retras, cei care ne-au atenționat că se vor retrage au fost înlocuiți, astfel că de luni încep și instruirile acestor președinți. Alegerile europarlamentare vor avea loc pe 26 mai. Liderii PNL vin la Gorj în campania electorală. Primele vizite oficiale vor fi în weekend, când la Novaci sunt așteptați Florin Câțu și Marian Jean Marinescu. Săptămâna viitoare la Târgu Jiu și Motru vor ajunge Ludovic Orban și Rareș Bogdan. Sâmbătă, peste 1000 de liberali gorjeni vor participa la un meeting de susținere a candidaților organizat în București. Mâine vom avea la București un meeting în Piața Victoriei. Probabil va fi cel mai mare meeting pe care îl facem în această campanie electorală. La Gorj, vizitele vor fi pe durata mai multor zile. Prima întâlnire de vârf dintre liberali și votanți va avea loc în weekend la Novaci, unde reprezentanții PNL vor participa la evenimentul Urcatul Oilor la Munte. Ulterior, sunt așteptați să ajungă și președintele partidului, dar și cel care ocupă prima poziție pe lista PNL pentru alegerile europarlamentare. Duminică vom merge la Urcatul Oilor la Munte, ca în fiecare an de altfel. Acolo am înțeles că trebuie să ajungă și doamna Dăncilă. De asemenea, luni seara vom participa alături de primarul Marciu Romanescu la procesiunea care va avea loc în Târgu Jiu. Marți o să avem o serie de evenimente cu echipa națională de campanie, Ludovic Orban, Rareș Bogdan și restul colegilor care vor veni în județul Gorj. Vom merge la Motru și la Târgu Jiu. Vom avea o întâlnire și cu activul nostru, cu aleșii locali. Vom avea o întâlnire și cu mineri și energeticieni, pe care probabil o vom ține cel mai probabil la Motru. Vom avea o întâlnire și cu mediul de afaceri din județul Gorj. Urmând ca în zilele de marți, miercuri și joi, de fapt miercuri, joi și vineri, care sunt și ultimele zile de campanie, să fim în toate localitățile din județ. Primele poziții pe listele PNL sunt ocupate de Rareș Bogdan, Mircea Hava și Siegfried Mureșan. Campania ALDE Gorj se bazează pe o strategie clară de dezvoltare a județului. În mesajul transmis alegătorilor, membrii din tabăra tăriceanu vorbesc despre investiții în infrastructură, dar și de un trai mai bun. ALDE continuă șirul întâlnirilor în județ. Cetățenii sunt înștiințați cu privire la planurile de viitor ale taberei liberal-democrate, dezvoltarea fiind cuvântul cel mai des folosit în discuțiile purtate. Avem o strategie de dezvoltare pe termen mediu-lung pe care am făcut-o în perioada mandatului meu și mă bucur că se pune în aplicare în momentul de față. Este nevoie, exact, este nevoie în fiecare comunitate, nu numai în Turcin, să avem această strategie pe care să o urmărim și să ne atingem obiectivele care sunt propuse acolo și care sunt identificate împreună cu cetățenii și cu automat cu nevoile lor și cu oamenilor și cu potențialul de dezvoltare, în concordanță cu potențialul de dezvoltare al comunității. Pe lista ALDE pentru alegerile europarlamentare se regăsesc pe primele poziții Norica Nicolae și Daniel Barbu. Promovarea tipică la unul dintre partidele înscrise în competiția pentru Parlamentul Europei. În loc de clasicele afișe cu imaginea candidaților, ProDemo lasă oamenii să se vadă pe ei înșiși. Cum? În oglindă. ProDemo, formațiunea reprezentată în Parlamentul Europei de Cătălin Ivan, a renunțat la afișele clasice cu proprii candidați și lasă oamenii să se vadă pe ei înșiși. Pe panourile stradale au apărut oglinzi sub sigla formațiunii însoțite de sloganul ProDemo ești chiar tu. Iar cei curioși să vadă ce se ascunde în spatele mesajului au o surpriză atunci când se apropie de afiș.
Nu mi-a aparținut nici ideea, nici nu m-am gândit la data asta, dar cine a făcut-o, probabil din anturajul nostru sau vreun simpatizant de al nostru, a făcut-o bine, să știi. Deși mi-a plăcut de dimineață când am găsit panou, chiar așteptam telefon să văd cine a pus oglinda. E o chestie foarte, foarte frumoasă. Reprezentanții ProDemo spun că mesajul este unul care ar trebui să-i facă pe oameni să conștientizeze că ei sunt cei care stabilesc pe cine aleg să-i reprezinte. Adică te reprezintă pe tine. Iar să fim serioși, de oprit pe la afișe, se uită oamenii simpli, nu se uită politicienii, că ei se cunosc de ani de zile unii pe alții și clasicismul ăsta din afișele astea plictisitoare, cred că a fost puțin așa, o chestie care chiar prinde. Mie cel puțin îmi place. Substratul care este? Că omul trebuie să se regăsească în partidul pe care îl alege, din care alege un reprezentant? Cine a făcut mesajul, probabil asta a gândit și dacă ar fi să privim lucrurile și să mergem pe raționamentul tău, da. Probabil omul când merge la vot ar trebui să le găsească în partidul respectiv, să nu o facă doar influențat de unul sau de altul sau din alte interese. Dar ar trebui să regăsească fiecare din noi când mergem la vot, trebuie să știm, când punem ștampila, să credem un minim că trebuie să ai. Dacă nu l-ai, am mers la vot degeaba. Și mai grav pentru absentism, care nu merg deloc. Pe listele ProDemo se află și un gorjan, candidat pentru Parlamentul European la alegerile din această lună. Aici se încheie jurnalul. Sunt Emanuela Puiu. Vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc un weekend excelent. La revedere!